Regăsit la un nou vlog. Astăzi ne vom juca FC Mobile. Știu de foarte mult timp n-am făcut videoclipuri cu vocea, dar n-am avut ce să fac. Tot era distrus, setările nu prea mai mergeau. Nu înțelegeam, așa că ne vom juca astăzi un meci de FC Mobile. Să așteptăm să intrăm în joc și vom începe. Așa, tocmai ce am intrat. Înțelege ce nu merge. A few minutes later. Hello? În sfârșit. Nu am 83 OVR. De fapt am 104. Intrăm aici și avem 104 și ne vom juca chiar acum un meci. Pam play, Dison Riles, head to head și play. Și am găsit pe cineva. Este un pic. Nu, sunt mai bun decât el. Sunt mai bun. Așa. 104 OVR are el, 104 OVR am eu. What? Cine se joacă FC Mobile să scrieți în comentarii pentru că pot să vă adaug la prieteni. Eu răspund la toate mesajele. Nu e nicio problemă. No. No, Beckham mi-a luat-o. No. Mi-a dat gol. Dar ce gol mi-a dat. Uite, bam și șut puternic. Mamă, dar ce șut. Nu a avut ce să facă Donnarumma. Și am început. De așa îi dăm lui... Nu, deci am dat lui Beckham și nu lui Zidane. No. For fun. Bun. I-am luat-o dintre picioare. Și plecăm. Așa, pam, sus. Batem corner. Așa, să dăm pasul lui ăla de acolo. Pam, pass him. No. No, hai, bine, Van Hecke, Zidane. Nu! Alex Garcia. Nu înțeleg de ce nu prind mingea. Klaus. Mamă, ce pas lung. Bine. No. Bine, mă. Bravo, Luciu. No. Dar nu-i corect. Așa, nu este corect. Dăm drobel și ne ducem. Pam. Nu. Bine. Frumos, Zidane. Cine îi place de Cristiano Ronaldo să dea like, dar cine îi place de Messi să dea subscribe. Mamă, bine. Eu batem un Zidane aici aproape. Zidane sus. Zidane, nu pas. Am dat pas la oponentul meu. Half time. Începem. Batem noi. Batem aici lui Zidane. Se batem în lui Marmuș, Matheus Cunha, Gordon. Și ne ducem cu viteză așa pe sus. Bine, frumos. Pas. Nu, a prins-o. For fun. Nu, de nou, Zidane. Bine, Zidane. Ce schemă acolo. Care l-a dat pe jos. Frumos. Bravo, Zidane. A prins Cueta. Gardul de el. Batem noi.
Cui să-i dăm? Îi dăm lui Zidane aici aproape. Zidane pas lung. Lui Marmuș. Marmuș n-aibă ce să facă. Nu este bine absolut deloc. Bine Zidane, bine Zidane. No. Eu la acest videoclip vreau să facem 10 vizionări pentru ca să postăm părți. Părți foarte interesante. Vă posta mai multe părți în care am jucat diferite jocuri. No, bine. Nu. Bine, bravo, Donnarumma. Acum trebuie să bată. Bine, am apărat-o. Nu. Bine, frumos, am luat-o pe prankster. Marmuș. Matesciuna. Zidane, sus. No! De ce n-a luat-o în mâini? O batem aici. Mai așa, lui Gordon. Gordon face scheme. De ce lui Beckham îi dăm de fiecare dată pas? Așa, pam. Nu, e full time. Se termină meciul și este 1-0. No. Cristiano Ronaldo ne-a bătut. Așa, să vedem. -3. Mă, ce de mult. Head loss. 10 tokenuri. Dăm ce evenimente. Match la live events. Challenge mode. Nu s-a adăugat nimic nou. Ne uităm pe aici. Vreau să încerc să vână un jucător, dar nu știu pe care. Ce aici? Aș vrea să-l vând pe Musiala, dar este incredibil și nu pot să-l vând. Pe Zidane? No. Nu, pe Zidane. Pe Bellingham? Nu. Nu știu pe Tah. Hai să-i vindem pe aceștia de aici. Câțiva. Pe acesta. Deci nu. Acesta. Și acesta. Acesta nu merge rău. Hai să-l vindem și pe acesta. Așa. Ducem aici să luăm claim coins 30. Bine. Claim coins încă la 1 și încă la 2. Înțeleg. Așteptăm ceva timp. Văd că nu vrea să meargă. Atunci nu putem să-i vindem. Înseamnă că trebuie să-i lăsăm încă la noi. Avem 61. Să încerc să mă uit la market. O să vedem dacă găsesc. Pam. Să vedem la Radu Drăgușin dacă găsim ceva. Radu Drăgușin. Mamă, 101. Mamă, ce-i de scump. 97. Puțin. Extreme. Să vedem ce este aici. FC. Recomand. Deci intrăm aici. Aici. Și aici. Cam atât. Așa. Plescuita. Ne uităm aici. Să vedem. Jude Bellingham. L-am făcut eu personal de rang 30. Nu punem în locul la nici lui Zidane, nici la nimeni. Ok, prieteni, cam atât cu acest videoclip. Dați un like, un subscribe și noi ne revedem în video următor. Pa!